Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta câteva produse de gaming ale celor de la Asus, și anume o pereche de căști, o tastatură, un mouse, un mousepad foarte mare și un mousepad destul de mic. Despre acestea imediat. Iar aici avem un router care mie personal mi-a stârnit curiozitatea și un adaptor Wi-Fi pentru calculator pe port USB 3.0. Despre acestea vom discuta cu altă ocazie. Și cum știu sigur că abia așteptați să vedeți review-ul produselor de gaming, haideți să ne punem pe treabă. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Vom începe cu suprafața de gaming, care este cea mai importantă, și anume Asus ROG Shift, care este un mousepad de gaming suficient de mare cât să acomodeze atât o tastatură cât și un mouse. Și evident să ne mai rămână și spațiu. Și dacă tot avem o suprafață de joc foarte bună, a venit momentul să scoatem din cutie și mouse-ul Asus Cerberus Fortus. Acest mouse beneficiază de o bază de aliaj de magneziu, de asemenea are switch-uri Omron și, în ultimul rând, beneficiază de iluminare. Și acum haideți să-l scoatem împreună din această cutie și văd că iese destul de frumos. Avem și o pamblică și haideți acum să-l scoatem efectiv din cutie. În această cutie nu mai găsim nimic, dar o punem pe masă pentru că arată frumos. Și haideți acum să vedem. În primul rând, trebuie să recunosc, mă așteptam ca acest mouse să fie în primul rând ceva mai ușor și garantat ceva mai mic. Baza mouse-ului, după cum vă spuneam, este din aliaj de magneziu și are niște piciorușe de teflon, ceea ce este un lucru întotdeauna foarte bun. Îl vom pune pentru moment deoparte. În cutie mai avem și documentația acestuia, ce este relativ stufoasă, și mai multe detalii despre acest mouse imediat. În cazul în care nu aveți suficient spațiu pentru un mousepad atât de mare, există și Asus Cerberus Mat Mini, ce este un mousepad cu niște dimensiuni ceva mai reduse. Îl vom scoate imediat din cutie. În cutia acestui mousepad avem documentația acestuia, ce conține și instrucțiunile de îngrijire, foarte importante, și în ultimul rând mousepadul în sine, ce are niște dimensiuni relativ reduse, fiind portabil și oferind o bază cauciucată ce previne alunecarea acestuia pe masă și o suprafață textilă ce ne oferă control foarte bun în momentul în care folosim mouse-ul. Avem deja un mousepad foarte mare, un mousepad ceva mai mic, un mouse, ce ne mai lipsește? Tastatura mecanică de gaming Asus Strix Flare, ce vine cu iluminare RGB prin Aura Sync, switch-uri Cherry MX și un suport pentru încheietură. Acestea fiind spuse, haideți să o scoatem împreună din cutie. Imediat ce descriem cutia, suntem întâmpinați de documentația acestei tastaturi, ce vine cu stickere, un suport transparent din plexiglas, ce probabil putem să ne gravăm propriul logo. Și aici avem tastatura în sine, tastatura ce este protejată într-un săculeț. Haideți să vedem dacă o putem scoate cu ușurință. Eu cred că da. Și tot în cutie mai avem și suportul pentru încheietură. Știți că uneori lucrurile complicate se strică cel mai repede? Ei bine, acest suport pentru încheietură nu este unul dintre aceste lucruri. Pur și simplu punem tastatura pe el și în acest moment suportul pentru încheietură este fixat. Nu avem magneți și nici sisteme complicate de prindere. Cursa totală a tastelor este de 4 mm, dar acestea nu trebuie apăsate până la capăt pentru a fi activate. În primii 2 mm, tasta necesită 55 de grame forță de apăsare, dar după ce a fost activată, opune mai puțină rezistență și necesită doar 45 de grame. Și acum a venit momentul unui scurt typing test. Tastele sunt relativ silențioase, cei drept fac mult mai multă gălăgie decât Cherry MX Red. Tastatura beneficiază de un design clasic, ce se poate camufla foarte ușor chiar și într-un mediu Office. De asemenea, în zona superioară avem o rotiță de volum ce poate fi apăsată pentru a dezactiva complet sunetul calculatorului. Cu o simplă apăsare de butoane putem fie bloca tasta Windows, fie dezactiva iluminarea și, ca bonus, mai avem și un set de taste multimedia. Iluminarea RGB a acestei tastaturi este una foarte bine făcută,
fiind uniformă și oferind culori vibrante și foarte puternice. Ca bonus, cei de la Asus ne-au mai inclus o zonă iluminată, zonă ce poate fi personalizată de utilizator, datorită faptului că primim două plăcuțe de acrilic, una inscripționată cu logo-ul Republic of Gamers, iar cea de-a doua goală, ce poate fi inscripționată chiar de utilizator, cu un logo personalizat. Iar pentru un confort sporit, tastatura poate fi ajustată folosind piciorușele de pe partea din spate și în cazul în care doriți, puteți să atașați și suportul pentru încheietură pentru o experiență mai plăcută. Ce este un setup de gaming fără o pereche bună de căști? În fața noastră avem căștile Asus ROG Strix Fusion 300, căști ce beneficiază de sunet 7.1 virtual, iluminare și, nu în ultimul rând, mai avem și două seturi de pernițe, unele din piele sintetică, iar celelalte din material textil. Și acestea fiind spuse, haideți să trecem direct la unboxing. Și acum haideți să deschidem cutia. Aici avem perechea de căști, ce este foarte bine ambalată. În cutie nu se mai află absolut nimic. Și acum haideți să aruncăm o privire rapidă asupra căștilor. Căști ce sunt foarte solide la prima vedere, dar să vedem dacă mai avem aici și alte lucruri. Evident, avem seturile de pernițe de schimb, acestea sunt cele din material textil. Se simt foarte plăcut la atingere și sunt foarte moi și pufoase. De asemenea, sunt deja instalate cele de piele sintetică, care și ele la rândul lor sunt foarte moi și pufoase. Un lucru ce mie personal îmi place foarte mult. Mai departe avem un cablu USB, micro USB pentru a le conecta și un cablu jack de 3,5 mm la ambele capete, din nou pentru a le conecta, asta în funcție de dispozitiv. Și aici, dacă nu greșesc, avem evident documentația acestor căști pe care nu o voi citi în acest moment. Pentru a conecta aceste căști la calculator puteți alege fie să folosiți cablul USB. Asta înseamnă că nu veți folosi placa de sunet din calculator, ci veți folosi amplificarea căștilor, sau în cazul în care aveți o placă de sunet destul de bună în calculator, puteți oricând să folosiți cablul jack de 3,5 mm. De asemenea, după cum v-am mai spus, căștile vin cu două seturi de pernițe. Eu am ales să le folosesc pe cele de piele sintetică, dar în cazul în care vreți, puteți să le folosiți și pe cele de material textil, care nu vă vor oferi o izolare fonică atât de bună, dar în schimb se vor ventila mult mai ușor. Deci vara, sincer, ar fi o idee mai bună să le folosiți pe acestea de material textil, pentru că nu vă vor ține cald la urechi. În cazul în care vreți să beneficiați de sunetul 7.1 virtual, vă recomand să conectați căștile la calculator folosind cablul USB, dar în cazul în care vreți să folosiți placa de sunet a calculatorului, puteți oricând să le conectați folosind cablul jack de 3,5 mm. Trebuie să recunosc, chiar îmi place acest setup de gaming. Avem o tastatură cu iluminare RGB și aici nu discutăm de orice tastatură, ci avem o tastatură mecanică cu switch-uri Cherry MX Brown. Mai avem un mouse ce beneficiază și el de iluminare RGB și are switch-uri Omron, un lucru foarte bun, și în ultimul rând o pereche de căști cu sunet 7.1 ce este drept virtual, dar care și ele beneficiază de iluminare. În concluzie, aceste periferice nu doar că vor arăta foarte bine pe birou, ci și vă vor oferi o experiență de gaming foarte bună. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile, precum și prețurile actualizate. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă. La revedere!